Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta telefonul Samsung Galaxy J7 2017. Și acum, haideți să deschidem împreună cutia telefonului. Pe partea din spate avem câteva specificații principale în care nu vom intra în acest moment. Și acum, haideți să scoatem împreună telefonul din cutie. În primul și în primul rând, avem evident telefonul în sine, ce este protejat de o folie de protecție, pe care din nou cei de la Samsung se laudă cu faptul că acesta este un telefon complet din metal. Avem camere de 13 megapixeli atât pe spate cât și pe față și senzor de amprentă. Pentru moment punem telefonul deoparte și haideți să vedem cu ce mai vine acesta în cutie. Mai avem cheița pentru sertarul cartelelor SIM și al cardului microSD. Tot aici se află și documentația telefonului, ce este una destul de stufoasă și probabil include manualul de instrucțiuni și certificatul de garanție. Și de la Samsung nu am uitat să ne includă o pereche de căști ce arată destul de bine. Și evident mai avem cablul de încărcare și de transfer date micro USB și nu în ultimul rând încărcătorul. Samsung Galaxy J7 2017 este un telefon cu o construcție metalică, fiind un telefon unibody ce arată foarte bine. Pe partea din spate a acestui telefon avem camera foto principală cu un senzor de 13 megapixeli cu f1.7. Această cameră foto este ajutată de un blitz LED destul de puternic. Tot pe partea din spate a telefonului mai avem brandingul Samsung și logo-ul Duos. Așadar, discutăm de un telefon dual SIM. Întoarcem telefonul și pe partea din față, în zona superioară, avem camera foto frontală cu un senzor de 13 megapixeli cu f1.9. Tot în partea superioară mai avem earpiece-ul, senzorii și blitzul LED frontal. Ecranul este un panel Super AMOLED cu o diagonală de 5,5 inch și o rezoluție de 1920 pe 1080 de pixeli. Sub ecran avem butoanele tactile pentru navigație și butonul Home, ce funcționează și ca un senzor de amprentă. Pe partea lateral dreaptă avem butonul On-Off împreună cu difuzorul, iar pe partea lateral stângă avem cele două butoane distincte pentru volum, mai avem slotul pentru cardul microSD și slotul pentru cele două cartele SIM. În zona superioară nu avem absolut nimic, iar în zona inferioară avem microfonul principal, portul micro-USB și portul jack de 3,5 mm. Telefonul rulează sistemul de operare Android 7.0 Nougat, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața personalizată a celor de la Samsung, interfață prin care putem naviga cu ușurință. În zona superioară avem comenzile rapide împreună cu notificările, iar în zona inferioară, dacă dăm un swipe de jos în sus, intrăm în meniul telefonului unde se află toate aplicațiile. În testul sintetic Antutu, telefonul s-a descurcat destul de bine și a reușit să scoată scorul de 61.754 de puncte. De asemenea, în Geekbench 4 am avut niște rezultate destul de bune. În testul single core, acest telefon a reușit să scoată 730 de puncte, iar în testul multicore 3725 de puncte. La capitolul camere, telefonul stă destul de bine, fiind echipat pe partea din spate cu un senzor de 13 megapixeli cu deschidere de f1.7. Acest lucru permite utilizatorilor să realizeze fotografii reușite chiar și în lumină scăzută, imaginile fiind clare, dar având acel profil saturat de culori specific Samsung. Iar camera fotofrontală se adresează în special celor pasionați de selfie-uri, având tot un senzor de 13 megapixeli, dar de această dată cu f1.9 și un blitz LED frontal pentru realizarea selfie-urilor perfecte chiar și în condiții de lumină scăzută. Telefonul rulează pe un chipset Exynos 7870 ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 1,6 GHz. Ca accelerator grafic avem un Mali T830 MP1 și 3 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 16 GB, memorie ce poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB. De asemenea, telefonul mai beneficiază de NFC și ca baterie avem o unitate litiu-ion de 3600 de mAh
ce ar trebui să asigure cam o zi de utilizare normală. În ciuda faptului că a fost lansat în anul 2017, Samsung Galaxy J7, evident modelul din 2017, este un mid-range ce încă reușește să ofere performanțe mai mult decât decente, având camere foto bune și un design foarte plăcut. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile. Nu uitați să vă abonați și noi ne vom revedea cât de curând. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!